Salutare, Ștefan de la Ghidul DSLR aici și în materialul de astăzi mi-am propus un video pe care l-am tot amânat de foarte mult timp și anume să vă prezint seria Logitech MX de mouse care l-am tot folosit de-a lungul anilor. Consider a fi un material foarte util pentru cei dintre voi care lucrați foarte mult cu mouse-ul, atât la retouch sau în lucruri de zi cu zi, când vine vorba de selecție sau slidere. Înainte de a continua, vă încurajez să apăsați butonul de subscribe și să bifați clopoțelul pentru a fi anunțați pentru fiecare material nou pe care îl voi publica. Seria MX de la Logitech este o serie, ca să zic așa, legendară, care se orientează mai mult către creatorii de conținut sau cei care sunt orientați către foarte multă productivitate. Această serie de mouse Logitech MX există pe piață de câțiva ani de zile. Recent au introdus și câteva tastaturi. Pe partea de mouse au început cu MX Ergo. Acesta este un mouse de tip trackball. Acest trackball luând locul cursorului. După această lansare a urmat mouse-ul Logitech MX Vertical, un mouse revoluționar pe care îl folosesc de foarte mult timp, mai exact de la apariție de aproximativ 2 ani de zile. Nu-l las zilnic din mână. Următorul membru al familiei este MX Master 3, un mouse care a introdus un scroll magnetic. După acesta a fost introdus mouse-ul MX Master 3, care este o variantă miniaturizată pentru laptop care preia scrollul electromagnetic. Cam asta ar fi seria MX și am să vă prezint acum pe rând fiecare dintre modele. Toate modelele Logitech MX se conectează cu ajutorul unui receiver Logitech Unify, merg conectate la calculator și prin Bluetooth și au o posibilitate de multi-connect, adică se pot conecta atât prin receiverul Unifying cât și prin Bluetooth la mai multe calculatoare deodată și pot funcționa și cu fir la nevoie până acumulatorul acestora se încarcă. Am să încep prezentarea seriei MX de mouse-uri cu MX Ergo, acesta fiind cel mai vechi. Este un mouse cu 8 butoane programabile cu un senzor de 2000 de DPI. Se poate conecta la două calculatoare simultan. Are o ergonomie îmbunătățită datorită lățimii acestuia, astfel mâinii medii cum am eu pot încăpea fără nici cea mai mică problemă pe acest mouse, ne lăsând niciun deget. Astfel acest mouse oferă printre cele mai bune ergonomii din seria MX. Acest MX Ergo poate funcționa pe suprafață plată ca un mouse standard, dar are și o înclinație de 20 de grade datorită acestei plăcuțe metalice. Aceasta oferă mouse-ului o poziție de utilizare plată, cât și una semi-verticală pentru cei care vor să se ferească de durerile de încheietură sau au deja probleme cu ligamentul carpian. Acest mouse beneficiază de tehnologia Logitech Flow, astfel având un mouse de genul conectat la două calculatoare, se pot transfera fișiere între ele cu ajutorul a două receivere, desigur. Beneficiază de tehnologie duală wireless, se poate conecta atât și wireless cu receiverul cât și Bluetooth la un laptop. Ca principale avantaje este faptul că vine cu un trackball care pentru cei care nu au spațiu mult de deplasare a mouse-ului sau un birou strâmt, acest trackball este de fapt cursorul care se mișcă pe monitor. Designul mouse-ului este unul interesant și totuși ciudat în același timp. Ergonomia este una foarte bună, l-am folosit aproximativ un an, dar durează foarte mult să te obișnuiești cu partea de trackball, mai ales dacă n-ai folosit. Mie mi-a luat aproximativ 3 săptămâni, însă este un mouse interesant care merită atenția voastră. Următorul mouse pe care îl folosesc cel mai mult și îl îndrăgesc absolut din toată seria MX este MX Vertical. Este un mouse cu un senzor optic de 4000 de DPI, se poate conecta până la 3 calculatoare, funcționează și cu tehnologia Logitech Flow, astfel puteți transfera fișiere dintre două calculatoare diferite. Are o înclinație de 57 de grade, astfel este un mouse vertical veritabil, care permite celor care au probleme cu ligamentul carpian sau vor să scape de problemele de încheietură, mai ales de dureri, într-o utilizare zilnică de productivitate. Se poate conecta prin Bluetooth sau 2,4 GHz. Are o autonomie de 4 luni, exact ca și MX Ergo. Majoritatea seriei Logitech au o autonomie de aproximativ 4 luni sau 70 de zile. Designul acestui mouse este unul superb, vine cu două butoane laterale,
un buton sus pentru sensibilitatea DPI, un scroll standard și două butoane de tip click stânga și click dreapta. Funcționează cu aplicația Logitech Options, ca mai toată seria Logitech MX. Îmi place foarte mult datorită formei, designului, este destul de ușor, mâinile medii în cap aproape perfect în acesta. Îl folosesc de la apariție de 2 ani de zile și mă declar mai mult decât mulțumit. N-aș mai trece pe un alt fel de mouse prea curând, nu pentru productivitate și editare foto, dar pentru cei care vă obișnuiți greu, trebuie să luați în mână acest mouse să vedeți cum se simte și după aia să-l judecați după forma acestuia. Următorul mouse este MX Master 3. Acesta este un mouse legendar ca și serie. Introduce scrollul electromagnetic care poate funcționa cu frecare atunci când îl mișcați încet și are un free wheel spin atunci când îl învârtiți foarte tare. Este util pentru a derula tabele de Excel sau multe alte lucruri. Cei de la Logitech îl laudă că poate derula la o singură trece până la 1000 de căsuțe Excel. Vine cu un scroll lateral pentru degetul mare. Sub acesta se află iarăși două butoane. Se poate conecta la 3 calculatoare, are un senzor optic tot de 4000 de DPI, se conectează la fel la 3 sisteme, în mod dual wireless, bateria ține până la 70 de zile, designul acestuia este unul interesant, arată ca o operă de artă din punctul meu de vedere. MX Master 3 are o construcție solidă din plastic, iar chiar dacă nu arată ca cel mai solid mouse din lume, rezistă la câteva căzături, mi-a căzut de pe birou pe podeaua din lemn de câteva ori și a supraviețuit fără probleme. Funcționează și în modul wireless, cât și în mod cu fir atunci când se încarcă. Are un design interesant, ergonomia sa față de MX Ergo și MX Vertical are de suferit, pentru că după cum puteți vedea și pe partea inferioară, degetele mele nu stau chiar atât de bine pe acesta. Trebuie să stea cel puțin ultimele două puțin flexate, care poate deveni o poziție incomodă de-a lungul timpului. L-am folosit timp de câteva luni, dar după cum am zis, la MX Vertical, pe acela îl ador mai mult și mi se pare că merită mai mult banii mei dacă ar fi să recumpăr unul dintre ele. MX Master este interesant, totuși vine cu acest scroll electromagnetic care ajută pe cei care lucrează în Excel sau în alte aplicații cu multe tabele, baze de date și așa mai departe. Poate fi un mouse foarte bun pentru editare foto. Există și o variantă dedicată pentru cei care au MacBook. Cam atât despre MX Master 3. Urmează să vă prezint mezinul familiei MX Anywhere 3. Acesta vine cu un senzor optic tot de 4000 de DPI. Chiar dacă este mai mic, tot vine cu scrollul electromagnetic preluat de la MX Master. Are doar două butoane în lateral, un grip din cauciuc. Se poate conecta la fel la 3 calculatoare, funcționează cu tehnologia Flow, are un design foarte compact, fiind orientat ca mouse pentru laptopuri și cei care lucrează remote din mai multe locații și lucrează la fel cu tabele și căsuțe de Excel, scrollul electromagnetic va veni de foarte mult ajutor. Greutatea acestuia este totuși de 199 de grame, frații mai mari în unele cazuri depășesc chiar și 150 de grame. Este un mouse stabil care îl folosesc ocazional alături de laptop. Construcția acestuia este una decentă. Este realizat tot din plastic cu laterale din cauciuc. Are niște paduri antiaderente destul de decente. Îmi place foarte mult cum arată. Este ca o pietricică sculptată și cu design plăcut. Îl pot recomanda pentru cei care lucrează numai alături de laptop. Această serie de mouse Logitech MX se orientează creatorilor de conținut care editează foto sau video. Butoanele sunt full personalizabile ca și funcționalitate în aplicația Logitech Options. Este o aplicație foarte bună și flexibilă când vine vorba de opțiuni de personalizare. Iarăși tehnologia Logitech Flow, care permite transferul documentelor mai ales și fișierelor de mici dimensiuni, se va dovedi de un real ajutor. Mai ales când acești mouse pot fi conectați la 3 dispozitive. Pot spune că acești mouse oferă o calitate construcției peste medie. Nu sunt grozavi, nu folosesc componente metalice.
dar pentru asta sunt destul de ușori. Oferă un design foarte bun. Cei de la Logitech chiar s-au străduit să facă designul acestor mouse cât mai bun. Prețurile pentru aceste modele sunt de aproximativ 500 de lei pentru MX Master, MX Vertical și MX Ergo. MX Anywhere se situează undeva pe la 350 de lei, care este un preț destul de mărișor pentru un mouse de laptop. Fiecare dintre acești mouse își poate găsi locul pe unul din birourile voastre, dar trebuie să știți exact de ce aveți nevoie. Pentru cei care aveți probleme cu ligamentul carpian sau vă doriți să evitați probleme de încheieturi, vă recomand MX Vertical, chiar dacă durează mai mult să vă obișnuiți, sau un MX Ergo dacă vă doriți un trackball. Iar pentru ceilalți dintre voi care vă doriți un mouse atât pentru Mac cât și pentru Windows, puteți merge pe un MX Master 3. Iar cei care aveți laptopuri, un MX Anywhere este mai mult decât decent. Am să vă las link-uri în descriere de unde puteți cumpăra fiecare dintre acești mouse. Sper că v-a plăcut acest material. Vă invit să vă abonați cu sau fără clopoțel, să dați mai departe acest video și noi ne revedem în curând la un nou video.